Dar în care ești bun, așa e? Da, foarte bun. Ne dai și un final, un gând bun pentru oamenii care pleacă acum, încheie 2020 și intră în 2021? Mai lua prea prin. Ce sfaturi le dai oamenilor care nu sunt mulțumiți de anul 2020 și își doresc altceva în 2021? Ce le transmiți tu? La video ăsta o să apară în 2021, dar la început de an, așa, ceva foarte energic, foarte inspirațional. Eu sunt de părere că toată lumea trebuie să se mulțumească cu ce are și să se bucure că le are și volea. Da, uite, noi avem la etaj copii, au răsturnat doi sași cu jucării și un pic se aude de sus la noi în casă. Avem planșeu de beton. Deci, care e concluzia anului 2020? Putea fi mai bine? Nu neapărat, eu sunt foarte mulțumită de anul ăsta. De 2020? De da, ce? Că ai început un lucru și ești, faci cariera acum? Te-ați bat joc. Nu, eu glumesc. Nu bat joc. Pentru mine personal a fost un an destul de bun. A fost fain. Am petrecut mult timp împreună. Prea mult timp împreună. Deci go COVID! Lăsați și 2021 COVID-ul să fie peste România, că unele familii vor prospera. Da. Domnul Iohannis, vă salutăm. Și domnul Victor Orban. Ok. Deci 2020, ești mulțumită de el. Ce te aștepți de la 2021? Așa întrebări ai, de parcă oamenii normali stau să se gândească, vai ce așteptări am, voi face așa și voi face așa și... Nimeni nu cred că se gândește așa. Nu știu, pentru de viață și să duce în continuare, încă un an, nu știu. Da, hai să spun un secret. Da. Și celor care ascultă. Eu pe soția mea încerc să o conving să-și facă niște planuri. Pentru că nu poți să ajungi nicăieri dacă nu știi unde vrei să ajungi. Deci principalul țel pentru 2021 vă propun să vă faceți niște planuri concrete și mai mărețe, ca să fiți siguri că cel puțin dacă nu le atingeți, măcar vă apropiați de ele. Dragi prieteni, aici suntem amândoi în bucătăria noastră. Eu și cu soția degustăm o mâncare gătită de mine personal cu foarte multă muncă. Foarte multă pasiune. Și vă încurajăm să vă faceți planuri. Eu te încurajez pe tine să faci mai mult. Mai mult de atât, adita mai oala. Asta mi-ajunge tot anul ăsta. Te încurajez pe tine să gătești mai mult. Oh, ce drăguț! Pentru că te pricep foarte bine. Păi, știi cum se spune? Și? Că bărbații sunt mai buni bucătari ca femeile. Da, dar să lași nervii aia care ți se acumulează acolo. Fai, eu trebuie să gătesc eu. Nu mi-mi convine. Că te văd, ești așa de vai, ce-o trebuie să faci? Frustrată. Da, okay. Lasă frustrare deci deoparte, pentru că chiar te pricepi, chiar bun. Și îți dai seama ce mă bucur când văd că, uite, că și tu te pricepi și tu știi. Și îți mândră de tine, tu înțelegi că eu chiar îți mândră de tine că tu ai făcut nu asta. Nu ți-am auzit ce ai zis, parcă vorbești în șoaptă. Sunt foarte mândră de tine, dragul meu, că ai reușit o asemenea... Deci ce te uiți la camera, că eu s-a ci lângă camera. Dar la tine mă uit, numai okay. La tine nu m-am uitat, nu m-am uitat deloc la camera. Bun, să revenim. 2021, eu, Daniel, din Maramureș, vă recomand să vă faceți planuri mărețe, chiar și planuri din alea care vi groază să vă gândiți la ele, atâta de mărețe sunt. Și să vă luptați pentru ele, în cel mai rău caz, dacă nu reușiți să vi le realizați în 2021, cel puțin vă apropiați de ele cât de tare puteți. Înțelegi, draga mea? Ăsta este principiul de viață cu care trebuie să trăiești ca să excelezi din ce în ce mai mult în fiecare an.
Și ca să vezi cât de mult țin eu la tine și la filmatul tău și cât de mult te susțin, să știi că m-am uitat la mine la ceva video cum mănânc și mi s-a părut groaznic. O, dar tu mănânci foarte drăguț. Foarte groaznic, mi s-a părut foarte stupid. Deci imaginează-ți că ți-am lăsat aproape toată filmarea să mă filmezi pe mine cum mănânc. Ești o femeie adevărată de sacrificiu. Vezi? Care știe să lase la o parte complexele ei și să facă ce trebuie. Mm-hmm. Asta pentru că nu o să mă uit deloc la filmare. Și pentru că ți-a plăcut foarte mult mâncarea mea. Da, a fost foarte mult. Minunat. Bun. Dragi prieteni, vă salutăm. Vă recomandăm să faceți și voi varza la Maramureș. Că noi am folosit slănină și carne în loc de carne tocată, așa că o numim varza la Maramureș, nu varza la Cluj. Plus că varza la Cluj se face la cuptor. Da, ok. Și sperăm că să postăm, vom posta în curând video cu realizările mele culinare și cum am gătit această mâncare, dar deocamdată vă salutăm. Ce faceți? Mai pui? Nu. Strâng un pic, că s-o adunăm cam mult. Am crezut că mai mănânci. Nu mai mânca. Aia restul îmi rămâne mie. Dar rău te-ai speria, mai. Deci, vă salutăm. Vă mulțumim că v-ați uitat și în acest video până la final. Și ne vedem anul viitor. Ne vedem data viitoare. Vă mulțumim că v-ați uitat și în acest video până la final și ne vedem data viitoare. Vă dorim toate cele bune în acest nou an.